Vlog în fiecare joi. Astăzi sunt alături de Vlad Trif. Acum începe nebunia. Facem și un circuit de forță, ne echipăm corect și corespunzător. Da, dar bagă și croșierul, știi, mai mult. 1, hop! Nu e bine să stai în zona de confort, e bine să ieși cât mai mult. Aia greu. O să vorbim foarte mult și asta o să lăsăm brațele să... Să lăsăm ciocanele să vorbească. O să lăsăm ciocanele să vorbească. Ne-am strâns de Uei! Salutare oameni faini și bine v-am găsit la un nou vlog. Atenție, imagini ce vă pot afecta emoțional. Dragilor, astăzi sunt alături de Vlad Trif, unul dintre cei mai buni luptători din România și mă bucur că este și unul dintre cei mai buni prieteni ai mei. Am legat cu Vlad o relație foarte frumoasă în urmă cu 6 ani de zile. Astăzi ne bucurăm de vremea frumoasă de afară. O să avem un antrenament la Pârâu, structurat de Vlad. O să las și pe el să spună așa câteva chestii despre ce urmează să facem astăzi, după care o să și trecem la fapte, că faptele, nu vorbele, te fac să fii mare. Salutare tuturor! Robi, îți mulțumesc foarte mult pentru invitație, un prieten adevărat și vreau să spun și eu câteva cuvinte. Robi este un băiat foarte ok, un prieten bun de-al meu. Mulțumesc! Și îi place foarte mult să antreneze hard, încă chiar are condiție mult mai bună fizică decât mulți de 20 de ani care fac sport. Mă bucur și îl apreciez foarte mult pentru asta. Scuze că te întrerup, vreau să spun că eu fac de 10 ani de zile, fac kickbox și o fac pentru mentenanță, dar Vlad, deja vorbind de un sportiv de performanță, cu totul altă ligă. Și mă bucur că am onoarea și ocazia să mă antrenez printre cei mai buni. Întotdeauna și îți place să ieși din zona de confort și asta le recomand tuturor. Chit că faceți pentru voi mișcare sau nu trebuie să faceți un level mare, nu e bine să stai în zona de confort. E bine să ieși cât mai mult. Exact, așa evoluezi ca om și o să vedeți, o să vă simțiți mult mai bine. Ce nu te omoară te face mai nemernic. Most relaxing things you can possibly do. Sau nemernic, da. Pun asta. O să fie un antrenament frumos, în natură, ne bucurăm de vremea frumoasă. O să începem cu alergare, iar apoi surpriză. O să vedeți ce o să facem. Pas cu pas o să detalieze Vlad. Robi, bum! Vlad, bum! Sudoare pe frunte, antrenament extrem. Hey, hey. Direct din umbră, unde soarele nu bate. Ropi batică dă cu pumnul cât poate. Noi ring cu lumini, antrenament extrem. Pregătiți de orice, știm exact unde suntem. Lovituri de ciocan, respirație de fiară. Dăm la sac până începe să-l doară. Natura e cușca, muntele martor. Ne antrenăm intens în acest frumos decor. Lângă ele Vlad Trif, gata să lovească o armată într-un om, nimic nu poate să-l oprească. Antrenament extrem, tactică de gherilă. Dacă intri în raza lor, nu există milă. Alergare prin pădure, pumni în saci cu sutele. Rămânem în picioare, ducem toate rundele. Stilul de stradă e foamea de lup. Vlad și Robi, oțel în fiecare trup. Puro rap mexicano, stilul interzis, batică și Vlad, totul e de șis. Antrenament extrem, forță în natură, nu e doar sport, e pură pasiune. Stânga, dreapta și croșeu, astea lasă urme. Aici nu ne jucăm, nu e loc de glume. Robi, Vlad, sudoare pe frunte, antrenament extrem. Categoria grea, o singură brigadă. Robi Batichi, Vlad Trif, mereu pregătiți. Tot timpul puși pe treabă. Cum se zice lumea artelor marțiale. Us. Încălzirea a fost făcută, am făcut o alergare în pădure, iar acum începe nebunia. De-abia acum a fost doar preludiu. Punem protecțiile și dăm drumul la treabă. Acum începe. Bam! Bahaus, dansa! Oli! Ne echipăm corect și corespunzător și o să facem niște serii de tehnică. Frumos, la palme. Totul corect, totul se întâmplă. Hai! După
băgăm legat, 3-2. Să dai cu montul, știi? Un pic așa. Exact. Și la tine, știi? Exact. Eu acum? Hop! Bag un pic contra mai mult. Hop! Oh, whip! Eu acum? Hop! Deci unul, interior. Bravo. Unde mi dă? 1, 2. Middle, 2, 3, 4. Bravo. Da, bagă și croșieră, știi, mai mult din corp. 3, 2, 3, low kick. 3, 2, 3, low kick exterior. Bam. Ia fără vid. Bam, cu o secundă pauză, știi? Și când ai croșieră, bagă și corpul așa în el, știi? Exact. Așa, dar mai relaxat. Bagă mai mult corpul în el. Ia, dă-le legat, ia să le legat. Așa că intră mai bine și... Ce să zic, de-abia suntem la jumătate. Ficatul începe să se simtă prezența lui. E viu, îmi place. Ieri de vin. Ce zic, dați cu hate. Sunt obișnuit. Asta este. Hate, oameni buni, Hate până să mă schimb și eu. Păi că aveți și o las mai ușor. Da, am schimbat câte ceva, l-am învățat pe Robin niște lucruri noi și probabil și de asta a obosit puțin mai repede. E altfel, s-a dat switch, s-a dat lumea peste cap. Da, un pic de tehnici diferită, dar bine, îmi place. de rezistă. Din zona de confort maxim. Aruncă-mă la lei și mă întorc cu ei schimbați în euro. Care combinație zice? 1, 4, 3. Bun. Ai grijă să nu-ți dau la cap. Da. 1, s-a tare, știi? Încărcate, da. Efecte speciale. Pune stânga mai rapid, bam. Pas spate. Retenire. Performanță, mentenanță și bătrânul la plimbare. Așa. Mișcă de-ale. Forță, tata, acolo, forță! Hep! Da, totul se începe cu o pauză. X pauză, 1 final. Unu, 2, 3 acum. Mai rapidă. Pauza pic. Bine, mă! Bravo! Pivotați mai mult! Bun, ne îndreptăm spre final. Facem și un circuit de forță ca să fie totul complet, să plecăm acasă pompați. Azi. M-a mușcat albina. Unde te antrenezi când ai? La pădure. Cum a fost antrenamentul până acum? Bombă. Se poate vedea. Zic că vorbește. Facem un circuit corect. A fost un antrenament power. Încă o dată vreau să-i mulțumesc lui Vlad. Și ce vreau să vă spun este, am mai spus-o și mă repet, face sport indiferent de natura lui, pentru suflet, pentru minte,
Mai multe poate să vă zică și Vlad, știe ce vorbește, la cât e ceasul. Ce să mai, frații mei? E bine. Da, sportul este pentru toate vârstele, pentru toți oamenii. Numai să vreți. Și numai să vrei și o să vă simți mai bine. Mulțumesc frumos pentru antrenament. Mulțumesc și eu, oricând. Respect. Forță și dragoste și respect pentru omul ăsta și pentru toți sportivii de performanță și nu numai. Drumul este greu, dar cu ușorul nu ajungi nicăieri în viață. Dragilor, dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să dați un share. Până data viitoare, v-am pupat. Din episodul următor. Suntem pe drum înspre... La ce te gândești? Cum? O luăm așa ușor, probăm mai multe, tati, să vedem care a fost dragoste la prima. Să probăm numărul 2.